sunt poate un capitol într-o carte, o flacără ce luminează moarte și vin din întuneric. Am ajuns o lacrimă, ținând loc de răspuns. Cu aceste versuri, dragi telespectatori, doresc să o primim cu căldura sufletelor noastre în emisiunea Provocare la lectură pe o îndrăgită profesoară și poetă, sau pot să spun mai mult, scriitor sălăjan, Silvia Bodea Sălăjan, pe care de multă vreme mi-am propus să o aduc la emisiunea noastră pentru a vă aduce dumneavoastră mai aproape de gânduri și de suflet. Bun venit în emisiunea noastră, doamna profesoară de limba și literatura română și îndrăgită poetă sălăjană. Mulțumesc dumneavoastră că v-ați gândit și mulțumesc tuturor celor care sunt prezenți acum și ne ascultă. Aș dori să vă mărturisesc un gând. Azi când ați venit la noi, spuneați că nu ați intrat prea des în sala scriitorilor sălăjeni, acolo unde, la litera B, sunt cărțile dumneavoastră. Și am dorit să vă spun că în această sală au trecut multe clase de elevi și s-au bucurat că v-au regăsit acolo. Nu știu dacă știați acest lucru. Nu știu. Și mi-au rugat să scoatem cărțile pe masa aceea rotundă din sală, s-au așezat cu minți și au citit din cărțile dumneavoastră. Și tare mult și-au dorit, cei care nu vă cunoșteau sau nu v-au fost elevi, să vă aducem în atenția publicului, pentru că poate știți și dumneavoastră cum se întâmplă. Mulți scriu, dar așa cum spunea Eminescu, multe stele, dar puține lumină în lume o să poarte. Am parafrazat puțin gândurile lui Eminescu. Și dumneavoastră sunteți un scriitor cu minte, discret, care dăruiește luminii periodic și destul de des câte o carte, dar nu face paradă de acest lucru. Chiar nici nu lansați toate cărțile. Dar lumea vă cunoaște pentru sensibilitatea dumneavoastră, pentru extraordinarele cuvinte pe care, poate și pentru că sunteți dascăl de limba și literatura română, le presărați atât de frumos în versuri. Lumea se regăsește în versurile dumneavoastră și le citește. Vă amintiți poate că v-am mai invitat la câteva întâlniri cu tinerii noștri la anumite evenimente, nu întotdeauna timpul v-a permis să fiți aproape. Aș vrea să amintesc celor care ne ascultă că doamna Silvia Bodea Sălăjan este absolventă de filologie la Universitatea din Cluj și că a predat limba și literatura română multor elevi. De aceea și acum când, sau dacă aș întreba-o câți copii aveți, doamna Silvia Bodea Sălăjan, cred că ar fi o pădure de gânduri, de frunze pe care le-ați ajutat să se risipească în lume și să dăruiască verdeață sau proaspătul sufletelor noastre. N-ați fost numai profesoară. Mi-amintesc acum de o altă perioadă și m-am mirat și eu, poate și dumneavoastră, că într-o perioadă ați fost chiar primăriță în Comuna Crișeni și am înțeles eu cu multe, multe rezultate. Dar astăzi doresc să vă provoc să intrăm în cărți. Să-i ajutăm pe cei care ne privesc să se apropie mai mult de cărțile dumneavoastră și să-i și provocăm la lectură. Să le spunem împreună cu profesoara de limba și literatura română de ce să citim. Aș vrea să vă provoc eu acum să ne vorbiți despre începuturile carierei dumneavoastră, despre modelele pe care le-ați avut eventual și primul gând care v-a îndemnat să așterneți cuvintele pe hârtie, pentru că sunt multe cărți adunate până acum și multe gânduri risipite în reviste de cultură și de literatură. Dorim să vă auzim pe dumneavoastră mai mult astăzi, așa că vă rog. Scriu pentru cei care citesc și scriu cu drag, scriu din tot sufletul meu. Mă bucur foarte tare atunci când ajung la inima oamenilor, pentru că, în fond și la urma urmei, asta este intenția. Un om sensibil, un om care se simte mișcat și normal prin cuvânt, prin ce altceva, cu siguranță va fi mai bun.
Și atunci eu consider că aceasta este lectura, aceasta este mesajul lecturii. Am citit de când eram copil, deși sunt de la țară. Și la țară nu se pot lăuda copiii cu biblioteci. Dar era biblioteca școlii. Să scriu, să scriu se datorează, sau faptul că scriu se datorează tatălui meu, Dumnezeu să-l ierte. A fost primul dumneavoastră model, tatăl? Da. Tatăl meu a fost un om foarte înțelept. Și era foarte sensibil. Citea de multe ori peste zi și în momentul în care mergeam la lucru sau seara când ne culcam, îmi povestea ce a citit. În momentul în care eu nu știam să citesc. Sau priveam cerul și îmi spunea, uite, Eminescu a scris așa. Îl știa pe Eminescu. Eminescu a scris așa. Tu n-ai putea scrie? De ce n-ai putea scrie și tu? Deci v-a provocat, v-a transmis încrederea în propriile puteri. Da. În fond și la urma urmei și el a fost tot un om. Nu se poate să nu poți. Mă punea să învăț poezii pe de rost, dar le învățam cu plăcere. Și se mândrea cu mine în fața altora când spuneam scrisoarea a treia, toată o spuneam pe de rost. Pus un lucru extraordinar acum și mă iertați că intervin, dar prin această emisiune chiar dorim să le transmitem părinților câteva gânduri foarte importante pentru educația copiilor. Tatăl dumneavoastră spunea, nu se poate să nu poți. Da. Întotdeauna îmi spune așa. Credeți-ne, nu știu câtă lume știe câtă terapie se face în Biblioteca Județeană pentru copii și pentru tineri. Terapie pentru vindecarea gândirilor care, din păcate, nu a fost bine educată de părinți. Și majoritatea ne spun, părinții mi-au spus, tu nu poți, tu nu știi, tu nu faci. Acesta este gândul cel bun. Tu poți. Da, exact. Există în tine puterea de a face ceva. Doar prin aceasta putem să le transmitem copiilor și să le dăm puterea de a crede în ei înșiși. Da, să știți că, foarte multe lucruri pe care mi le-a spus atunci în copilărie, tatăl meu mi le amintesc acum și le transmit eu, le-am transmis fiicei mele și acum nepoților mei. Nu mă lăsa nici să fiu foarte mândră. Chiar dacă făceam un lucru extraordinar, zicea, da, e foarte frumos, e bine, dar fii atentă aici, nu trebuie să fii mândră, că Dumnezeu n-a lucrat pe tine mai mult decât pe altcineva. Ce frumos! Poate de aceea nici nu faceți valori, cum se spune modern, în jurul cărților dumneavoastră și a operei dumneavoastră, dar credeți-mă, aceste cărți sunt primite poate mai bine decât ale multor altora, care mereu, mereu doresc să-și le scoată în evidență. Pentru că omul ia cartea și intră în ea. Și ce a spus acolo este important. Sămânța aceea care, într-adevăr, poate da roade de lumină. Mă bucur și m-aș bucura să fie așa. Și m-aș bucura, le spuneam colegilor mei de la școală, zilele trecute, nu mai știu când, vreau să citească noua mea carte, să o citească toți. Poeziile de acolo sunt niște rugăciuni. Și cu siguranță, citindu-le, nu se poate să nu transforme ceva. Ați simțit oare vreun pericol pentru vremurile acestea când ați scris această carte? Exact. E nevoie de liniște interioară? Spuneam într-una din poezii, rugându-mă, că v-am spus, multe poezii sunt rugăciuni, epava lumii, Doamne, se scufundă. Am de multe ori senzația aceasta, că parcă ne găsim pe un povârniș. Și știți de ce? Pentru că, uitați, vă spun un exemplu din viață. În una din zile veneam de la biserică. Eu cu nepoții mei, în fiecare duminică, mergem la biserică. Deci nu se pune problema, ne îmbrăcăm dimineața, asta este duminica. Și îmi spune o mămică, vai, oare cum puteți aduce copiii ăștia la biserică în fiecare duminică? Dar zic, da, nu trebuie să-i aduc, că vin ei. Deci nu mi s-a părut ceva ieșit din comun. Vai, Doamnă, copilul meu venea la biserică și copilul meu a citit Codul lui Da Vinci. Și de atunci nu mai vine la biserică. Și o întreb eu pe doamna, doamnă, nu vă supărați, dar cât e de mare copilul dumneavoastră? Îmi spune, în clasa a treia. În clasa a treia nu se citește Codul lui Da Vinci, dragi părinți. Dacă nu știți ce trebuie să citească
copiii dumneavoastră la o anumită vârstă, vă rog să intrumați pe bibliotecă. Noi cărțile le avem organizate pe vârste. Nu citești orice la orice vârstă pentru că este periculos? Cărțile sunt bune, dar așa precum și alimentele și tot ce faci în viață, toate la vremea lor. Corect. Și la vârsta exact. Lor. Exact. Nu se poate pentru că exact. La 3 ani sau la câți ani avea copilul, în clasa 3-a, nu poate să înțeleagă această carte. Și atunci m-am gândit, oare cum orientează părinții lectura copiilor? Credeți-mă că și noi, deci nu întâmplătoare este nici realizarea acestei emisiuni sau dorința noastră de a avea această emisiune. Trăind între cărți și văzând viața din jurul nostru, foarte multe greșeli fac părinții. Și exact. Nu putem să acuzăm nici copiii, nici tinerii. Ei sunt rezultatul a ceea ce noi le transmitem. Și e normal că am dori, deschizând o carte și văzând ce idee nobilă este acolo pentru educația unui copil, am dorit să le citim toate cărțile celor care nu se apropie de ele. Pentru că este foarte important ce punem în bagajul fiecărui copil. Exact. Știți, le spuneam, am predat mulți ani la clase de pedagogic. Clase de unde învățători, educatoare, deci generații de oameni care trebuie să educe. Și le spuneam așa, dragilor, este foarte, foarte important să fiți foarte bine pregătiți. De ce? Fiind un inginer, faci un șurub, l-ai greșit, îl arunci și faci altul. Dar în momentul în care ai greșit ceva, ce ai pus în sufletul unui om, a unui copil, tot drumul vieții lui poate să fie... Deci tot drumul lui este marcat. Prin urmare, trebuie foarte bine gândit sămânța pe care o pui acolo ca să dea rodul cel bun. Rodul pe care îl aștepți. Și de aici vreau să... Aici ajung din nou la ceea ce spuneam mai devreme, când spuneam versul acela, epava lumii, Doamne, se scufundă, ajung din nou la faptul că în general, părinții nu prea au timp de copii. Copiii aceștia vor fi oamenii de mâine care vor conduce lumea. Și atunci, de obicei, cei care sunt copii foarte bine educați, copii simțiți, copii care își cunosc limitele și valorile, aceia niciodată nu vor călca pe capetele altora ca să se ridice. Și vor fi alții care se vor ridica. Și aceia vor conduce lumea. Și atunci, dacă aceia vor conduce lumea, cum va fi lumea? Mare dreptate aveți aici și nu întâmplător și noi, ca instituție de cultură, simțim că avem un mare rol. Și poate mulți nu înțeleg, nici nouă, de mulți ani, nu ne place să facem paradă, dar lucrăm zi de zi pe grupuri, începând de la cei mai mici până la vârstnici. Este foarte importantă și educația adulților. Așa adulții, este. Dacă așa nu este. Sunt educați și dacă nu reînvață în fiecare zi ceva, nu au ce să transmită copiilor lor. Și mi-amintesc acum de un mare artist din România, chiar m-a impresionat, a participat la conferința națională a bibliotecilor și bibliotecarilor din România și ne-a mirat noi cum vorbea el. Spunea profesor universitar. Merge la catedră și vin studenții sau vin la examene și întreabă ceva despre operă sau, știu eu, despre un fluier, că preda și în acest domeniu, și nu știu ce să spună. Zâmbesc și exact cum vă răspundea dumneavoastră, doamna aceea, că a citit ceva ora. Și zice, știți ce fac cu ei? Îi trimit la bibliotecă. Și ne-a dat foarte multe exemple de acest caz. Dacă nu știi ceva, n-ai cum să vorbești despre acest lucru. Așa că deschide cartea. Pentru că înțelepții lumii, de atâta mari de ani, nu întâmplător le-au pus în carte. Pentru a deschide nouă ochii și inima și a ne face viața mai luminoasă. Nu putem să ne schimbăm viața din jurul nostru, care nu ne place, trebuie să recunoaștem, dacă nu ne aplecăm asupra cărților și nu învățăm. Adică să învățăm, chiar dacă de pe internet, depinde ce informație culegem de peste tot. Și ce vreau să spun? Ar fi ușor să scrii o carte în condițiile în care, normal, că talentul pe care l-ai, Dumnezeu ți-l dă și l-ai atât cât ți-a dat. Motiv pentru care eu, de exemplu, nu pot fi, vai cât sunt de mândră că scriu. Dumnezeu mi-a dat talentul acesta, n-am eu un mare merit din punctul acesta de vedere. Meritul meu este că am cultivat acest talent și am avut... Pentru că este multă transpirație, cum se spune. Da, dar am avut îndrumători foarte buni. În primul rând, și atunci, normal că am cultivat lucrul acesta.
Dar să scrii o carte este un lucru destul de riscant. E mare responsabilitate. Da, îți deschizi sufletul în fața oamenilor. Și oricine, cum spunea Marin Sorescu, ar fi bine să ne punem grătare la intrarea în suflet, să nu intre nimeni cu cuțitul. Ori, în condițiile în care îți deschizi sufletul, devii vulnerabil. Eu public și după ce public o carte, mă retrag și aștept ecoul. Și să știți că l-aștept cu foarte mare emoții și cu foarte mare frică. Și mă bucur extraordinar de mult când cineva îmi spune: ți-am citit poezia cu tare, e extraordinar, îmi place. Nu, vai cât sunt de mândră că ce-am făcut, pentru că nu, vă spun... Aici este marea diferență între cei care scriu. Mă iertați că intervin, văd și acum lacrimile. Și nu întâmplător se scrie peste tot de sensibilitatea dumneavoastră și de responsabilitatea creației pe care o dăruiți. Da, cei care citesc opera, fiecăruia dintre cei care scriu, ei sunt cei care trebuie să vorbească. Oricât ar vorbi și cel care a scris-o, da. Dacă a ajuns la sufletul cuiva, dacă i-a luminat o clipă a vieții, înseamnă că a meritat. Și acum mi-amintesc și eu că, tot trăind în lumea cărților și a poeților mari, mi-amintesc de Blaga și vreau să vă întreb, oare și în cazul dumneavoastră este așa? Știți poezia încheiere cu siguranță. Frate, o boală învinsă, ți se pare orice carte. S-a întâmplat și la dumneavoastră așa, să simțiți o eliberare după ce ați dăruit-o? Așa este. Pe cartea este catarsis. Deci te-a eliberat, te-a vindecat. De multe ori în viața asta, normal că avem încercări, fiecare avem încercări, mai mari, mai mici pentru fiecare dintre noi, încercările noastre ni se par cele mai mari. Eu am o... Când le explic copiilor ce înseamnă să fii operă subiectivă sau obiectivă, le dau următorul exemplu. Uitați, mai copii, eu și cu unul dintre voi dăm fiecare cu câte o piatră și îi spargem câte un geam. Eu parcă nu l-am spart așa tare. Deci e subiectivă cu mine, normal. Așa. Și așa este. Da, într-adevăr, scriu. În momentul în care am scris cartea, m-am eliberat, mi-am golit sufletul de tot ce a fost. Nu vreau să transmit energie negativă, nu vreau să transmit ceea ce este rău. În schimb, vreau ca cei care citesc să împărtășească din experiențele mele. Și experiențele mele spirituale sunt fantastice, să știți. Da, și acestea se regăsesc în versuri. Și, într-adevăr, vorbiți mult despre valori. Da. Despre valorile spirituale, pentru că orice am spune, acelea dăinuiesc peste timp și rămân. Astea trebuie să primeze. Ca și ecou după viața fiecăruia dintre noi. Un nume adunat pe o carte, asta înseamnă să lași cuiva un nume, numele acela, în spatele lui să fie valorile spirituale. Dacă nu sunt valorile spirituale în spatele lui, degeaba lași, cum spunea Ștefan Gheorghe Diu, cum îi spunea unchiului lui, când i-a spus unchiului, i-a spus elei, dar ce te uiți la ăsta? Spune, ăsta nu vezi că n-are în cap numai fumuri, știi? El nu știe să facă avere. Și Ștefan Gheorghe Diu foarte frumos a spus, acum eu nu dau citatul exact, dar spune așa, da, nu e nicio problemă, cei care lasă multe averi ar trebui să lase și altceva, nu un obraz gros ca talpa. Deci averea respectivă ar trebui să fie și spirituală, nu numai materială. Da. Toate atunci... sunt bune, dar dacă ne gândim într-adevăr ce rămâne pe urma noastră și atât de mult este efemer în jurul nostru, pot să spun și eu că ați depășit această parte a efemerului trecând în lumea eternă, cum se spune, sau în eternitate, pentru că un nume pus pe o carte și pe o carte care se citește și alină suferințe, tristeți și luminează chipuri, cu siguranță va rămâne peste timp. Poate că este una din cele mai importante averi pe care le-ați adunat. Și îmi permit acum să încep să prezint și cărțile dumneavoastră, pentru că în această emisiune cei care ne urmăresc cu siguranță doresc să vă cunoască și cărțile. Și amintind aici că a scris foarte mult în reviste, deci încă din studenție sau poate mai de mult, revistele n-am avut cum să le adunăm pe toate, prima carte pe care o am eu în mână este În căutarea Graalului, editura Silvania, 2002. Aș vrea să amintesc celor care ne ascultă toate titlurile, că
cărților doamnei Silvia Podea-Seljan sunt metafore. Sunt foarte sugestive și transmit chiar și acestea foarte mult. Poate unii cunosc povestea Graalului, alții nu. Poate ne spuneți câte un gând despre fiecare carte. De ce ați ales titlul respectiv? Pentru mine este important Graalul, titlul unei Graalul cărți? Graalul se știe ce este, deci nu este cazul aici să fac paradă de nu știu câte cunoștințe. Pentru mine Graalul este pacea sufletească pe care spun fără ipocrizie și fără, deci spun foarte sincer, pacea pe care numai credința și numai Iisus poate să o dea. Mă întreabă de multe ori, mă întreabă și elevii mei, doamna profesoară, sunteți pocăită? Aș vrea să fiu, în adevăratul sens al cuvântului, ce înseamnă să fii pocăit, să te pocăiești. Am și eu destule, dar experiențele prin care am trecut m-au adus pe calea asta. Asta doream să vă întreb. Deci, viața da, v-a adus spre credința sinceră. Exact. Deci de mic am fost educată în a crede și a, niciodată n-am pus la îndoială existența divinității și prezența ei în viața mea, dar n-am simțit-o niciodată atât de acut cum am simțit-o în urma experiențelor pe care le-am trăit. Și atunci Graalul este pacea aceasta pe care Iisus o dă sufletului, dacă o cer. Da, ce frumos se leagă de următorul tip. Spunea cineva despre, tot așa, îmi place să citesc filozofie și citeam undeva, zice, Iisus este un mare lord. Nu vine decât acolo unde și când este chemat. Deci, da, din păcate prea multă paradă, chiar pot să spun cuvântul acesta, se face și la noi de credință. Credința de fapt este un act intim. Se folosește credința pentru alte scopuri. Din păcate, da. Dar așa cum spuneți, din experiența vieții, dacă o simți și o trăiești altfel, nici nu mai este nevoie să vorbești, doar să transmiți prin gânduri și prin faptele tale ceea ce simți. Iar pornind de la Graal, trecem la un alt titlu, tot nu întâmplător. În 2004 a apărut volumul Talanți risipiți. Ei, iar cu povestea cu talanții, cred că o știm cu toții. Cu toții am primit talanți, depinde ce am făcut cu ei. I-am înmulțit? Sau i-am risipit? Sau i-am risipit. Și aici e din nou o întreagă filozofie pe care dumneavoastră a scris-o în versuri. Sau lumea așa ar trebui să recepteze această carte ca pe un avertisment. Deci așa am vrut eu să fie un avertisment, să nu risipim, să nu risipim. Frumos titlu, sugestive sunt și versurile, din care poate o să ne și citiți. Iar apoi, în 2008, un alt volum, asta spuneam, doamna Silvia Bodea-Seljan, un scriitor discret, foarte sensibil, a dăruit la un interval destul de echilibrat câte un volum. Volume care au fost foarte bine primite de cei care au bucuria să le țină în mână și să le răsfoiască. Chibot jefuit, 2008. Cărțile prezentate până acum au apărut toate la editura Silvania și știu că au fost îngrijite de Ileana Petrean Păușan. Da. Tot un om foarte sensibil, foarte atent și chiar v-a făcut și eu... Printre primii mei cititori. Da, și cronici în revista Caiete Silvane. Da. Chivot jefuit, oare de ce? Da, este păcat asocierea termenilor. Să se pună sub semnul întrebării foarte multe lucruri. Știți ce vreau să vă spun? Aud mulți tineri, îmi spun, eu am o comunicare foarte bună cu tinerii, foarte bună comunicare. Și îmi spun că, păi doamna profesoară, eu sunt ateu. Și nu trebuie criticat. Intrăm puțin în noi să vedem ce înseamnă să fii ateu. Bine, dar ești ateu.
Tu ai citit, de exemplu, Biblia, pentru că Biblia este cea mai citită carte din lume, nu? Așa, la un sondaj care s-a făcut, asta s-a constatat, că cea mai citită carte din lume este Biblia, după care urmează învățăturile lui Mao și după care urmează Coranul. Deci Coranul ar fi a treia carte după cât este de citită. Ai citit Biblia? Nu. Și atunci cum poți spune că ești ateu? Foarte bine ați punctat din nou ideile pe care insistăm și noi în această emisiune. Nu ai dreptul, spunem noi, să afirmi ceva sau să spui că ești într-un anumit fel fără a cunoaște. Exact. Chiar cuvântul acela trebuie exact. Să-l cunoști. Exact. Și să ai în spate o cultură bogată pentru a ști într-adevăr ce să alegi. În viață totul este atitudine sau alegere, se spune. Trebuie să citești foarte mult, să simți foarte mult, să stai de vorbă cu mulți oameni, pentru că și oamenii sunt precum cărțile, corect, ca să poți să spui, aceasta este alegerea mea. Dar tinerii trebuie iertați pentru tot și cu multă dragoste, așa cum o faceți dumneavoastră, că nu întâmplător vă înțelegeți cu tinerii și nu întâmplător vin să vă caute cărțile, le-o transmiteți cu dragoste și reușiți să-i apropiați de cărți. Aș vrea să vă rog acum, pentru că, uite, timpul trece foarte repede și ne apropiem de finalul primei părți a emisiunii, eu tare aș dori să ne citiți dintr-una din cărțile pe care le-am prezentat până acum câteva versuri. O să vă rugăm. Și apoi ne vom întâlni din nou în următoarea emisiune cu doamna Silvia Bodea Sălăjan, pentru că mai avem multe de dezvăluit despre scriitorul Silvia Bodea Sălăjan. Câteva versuri, vă rog, ca să vă cunoască cei care ne ascultă și să vadă versurile în lectura autorului. Toate sunt frumoase. Este greu, într-adevăr, să alegem. Păi, hai să luăm la întâmplare. Uite așa, e mai plăcut, poate. Mi-e dor. Mi-e dor nespus de ierburile verii, rămase necosite în gândul meu, și de parfumul teiului sălbatic, de rugăciunea către Dumnezeu. Mi-e dor de raza râsului din tâi și de copilul care am fost odată. Mi-e dor și cât aș vrea să mai rămâi în truda mea odihnă repetată. Dar prea departe învălmășite cheamă oripilate zboruri la altare și în brațul răstihnit de-a viremii dramă sunt daruri nesfârșite de îndurare. Dar am căzut cu fiecare vrere de-a mă înălța și, Doamne, am obosit. M-am abăcit cu propria putere și am ales mereu drumul greșit. Acum mi-e dor de mâna ta îndurată, ce nu mai obosește tot iertând. Mi-e dor nespus de tot ce am fost odată, când pacea ta mă însoțea zâmbind. A fost o poezie citită de poeta Silvia Bodea Sălăjan. Iar pentru că poezia este primăvara vieții, am dorit să vă invităm și în emisiunea următoare să mai ascultăm poezii ale îndrăgitei noastre poete.